Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Eu sunt Kivi. Iar eu sunt Ana. Iar acesta va fi un episod de off-road. Din nou off-road. După multe săptămâni de off-road, din nou off-road. Înainte de a începe, vrem să mulțumim sponsorului nostru DMSauto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Noi ne aflăm la Șotânga, la etapa numărul 5 din campionatul național de off-road, etapă organizată de Corb 4x4. La această etapă voi participa din nou cu Vaie, pilotul de la etapa de la Cluj, cu care am reușit o poziționare pe locul 2. Pentru noi, Târgoviște este un loc special, pentru că aici este primul concurs la care Ana m-a însoțit acum 2 ani. Habar n-aveam despre ce e vorba, nu înțelegeam nimic. Clasa standard A, standard B. Deci este a 3-a oară când venim împreună la Târgoviște. Noi acum suntem în mașină, este prima zi de concurs, este 8:30 dimineața, aproape ar trebui să luăm start sau cel puțin să fie briefingul, dar ne e foarte groază să ieșim din mașină pentru că afară bate vântul tare. Așa bate vântul tare. Tocmai a avut loc briefingul, am primit roadbook-ul, m-am apucat de îndoit la colțuri. Ana a înghețat deja prima tură, urmează a doua, a treia și a patra minim. Roadbook-ul este unul foarte gros, are 400 de poziții pentru 60 și ceva de kilometri, este foarte gros. La pagina complet întâmplătoare la care am deschis acum, avem poziție de 60 de metri, 60, 190, 150, 70 de metri, deci poziții foarte scurte, ceea ce înseamnă că necesită foarte multă atenție traseul de astăzi. Am uitat să spun faptul că mai devreme am fost întrebată dacă vreau să particip ca și copilot la clasa hobby și nu am putut să-mi părăsesc pozele pe care probabil nu voi reuși să le fac. Voi fi poziționată la start în primă fază, voi face câteva poze cam la 150 de metri de linia de start, deoarece acolo este o săritoare unde acum vreo 3 ani de zile Kivi, când a participat cu Sorca, dacă nu mă înșel, au mers pe 2 roți. Wow, wow. Deși dacă îmi desfac părul, poate. Mersi. Uite, Mirela.
De asta? Da. Faci 130 de metri și pe grijă la așa. De acolo unde este opus. Imediat dreapta. Aici, da. Da. Da, olha. Dai. Legat? Trage. Da, se învârt. Stai un pic. Nu, că e aici, e prinsă tare. Deci n-are încotă. Strânge troliul. Stai un pic, nu te băga. Zici tu că nu putem urca pe sus? Da, pe acolo. Nu, poți să dai. Hai dreapta, dai dreapta, da. Așa, până la prima buză, că acolo ai loc să te oprești. Bun. Și așteaptă un pic. Un pic să vin mai sus. Da. De acolo este idealul. Dacă îi dai drumul, teoretic ar merge. Hai după ăsta micu. Bun, și pune-te după ăsta micu. Atât, stai. Nu mai trebuie, gata. Liber, da, dai. Hai mă, dai un pic mai în față, mă. Dai. Da. Dai. Ține frâna și dăm drumul la cablu. Stai în frână. Da. Dă-mi. Atât. Nu are rost. Adică să încerci să urci numai dacă mai trebuie cablu. Bun, legat. Strânge, bă, e strâns. Da, ieși ai pe roți. Atât.
l-ați scăt dintre români. Mai sus! Dai! Acum stânga în spate. Stânga în spate. Băi, nu pe acolo! Aici dreapta. Tot acolo. E drum acolo și mai ia. Da. Nu știu ce zici la mine. Nu, aici, la mine, către mine. Hai, întinde, că au venit toți.